Am explodat. Când eram mic, trenuleț aveam, dar i-a căzut o roată în timp ce mă jucam și am explodat! El e o misel. M-am privit la școală, m-am enervat când unul mic o de baba mea s-a luat și m-am enervat! Și a explodat. Părurile mării mă țineau în păcat până când un delfin cam urât a uitat și am explodat! Ai grijă, delfinule. Hai, frate! M-am angajat la bibliotecă, un loc liniștit, însă oamenii nu mai terminau de citit și am explodat! Nu pot să le returna. Ce să fiu calm însă fără folos? Cineva spune iar ceva nu prea frumos. Focul din mine încă nu s-a stins. Sunt ca o bombă cu fitilul aprins. O să explodez, te avertizez. Ești invitat la un show de neuitat. Neuitat. Psihologul mi-a spus că număr pe la 10, dar pe la 3 deja nu știam ce se petrece și ghici și am explodat! N-am mai ajuns la 10. Hei, nu mai amintiți! Ne pare rău, așa a fost. Dacă vreți să mă faceți să explodez, Poate că ăsta-i planul. avertizez! Și acum va face bum.